Bine, v-am găsit la un episod nou de Battle Cat și cât mă jucam, mi-am uitat să aprind camera și am vrut să văd dacă am aprins-o și n-am aprins-o. Am uitat și am trecut mult pice. Și nu știu ce să fac. Nu știu, dar hai să continuăm. 13 minute. Filmam și după credeam că filmam, dar nu filmam. Și m-am uitat că dacă filmam și nu. Și nu știu cum să... Ce să mai fac? Haide să continuăm. Și nu iarăși. Bă, două. Și ce să fac eu? Și ia ca câte mi-a mai apărut. Bă, dar cum am uitat să prind camera. A apărut asta. Extrem celălalt. Hai să dăm pe asta. Vedeți aici. Punem asta aici. Mai departe. Continuăm. Bă, dar uitați să punem camera. Nu am putut. Dacă vreți, puteți să puneți un like. Dacă o să găsesc încă un like, o să dau like-uri, o să fac un video nou. Și dacă v-a plăcut, puteți să dați un subscribe. Și iar o să câștigăm. Și iar am câștigat victoria. Și ne ducem. Și încă una. Și încă una. Bă, am zis că în toată ziua de ceva. Și nu în toată ziua, dar în fiecare minută, bă. 3 minute și ora mi-a dat. Și să nu vă arăt. Putem să... Haide, bă, măcar. Unul odată, hai să luăm. Măcar unul odată. Și haide să ne ducem la... Să-l punem. Unde e? Aha, iată. Stai, trebuie să vedem și... Dacă aici... Facem așa. Gata. Ce mai a făcut? Bă, o mâță.
Măța e bună, dar nu știu cum să o iau, că n-am mâncare pentru măți. Trebuie să dau mâncare pentru măți. Tac. Acum noi continuăm. Continuăm. Repede câștigăm asta. Îmi pare că e greu. Îmi pare că și o să fie iară ceva pe noi. Ceva nou aici o să fie. Mai dăm una și facem casă cu asta. Bun. Bă, hai să dau ce știu. Balena, mai ceva. Gata. Victoria. Stai să vedem ce să-mi dau. Nu, bine. O să ne vedem la episod nou. O zi bună.